un cub de 1 leu, un cub de 45 de lei, un cub de 95 de lei și un cub de 285 de lei. Să vedem care este diferența de calitate între cele 4 cuburi. Acestea 3 le găsiți pe Genius.ro, site-ul pe care îl administrez. Aveți linkuri în descriere pentru fiecare dintre aceste 3 modele. Un cub de 1 leu din piață. Să vedem care este calitatea acestuia în comparație cu celelalte. După cum puteți vedea, are plasticul alb. Astea sunt lipite destul de bine, ce pot să zic. Sunt, cum să zice, pictate pe cub, adică am și eu modele din acestea în care plasticul este direct colorat, dar nu în felul acesta. Vedeți, este colorat doar în centru, iar în rest este alb. Foarte, foarte ciudat. Și uitați, aici nici măcar nu-i colorat bine. Și haideți să rotim să vedem cum să rotește. Aoleu, aoleu. Nici nu pot să rotez cu degetul. Ia. Da. Observați. 1 leu. Ce poate să-ți aducă 1 leu? Cam aceasta este calitatea unui cub de 1 leu. Ce poți să te aștepți? Și așa sunt atâtea piese, e plasticul, e mare și un șurub 2 pe acolo. La 1 leu nu poți cere mai mult. E ok, dacă vrei să te apuci să rezolvi un pic, să rotești de el. Da, greu de tot merge, greu de tot. Nici nu se pune problema de reglat tensiunea la centre. Aici trebuia să aibă un căpăcel cu un șurub unde desfăceai căpăcelul și puteai să rezolvi, să setezi tensiunea atunci când îl rezolvi, să fie mai slab sau mai strâns cubul. Hai că să rotește un pic mai ușor după ce am rotit un pic de el. Da, tot. Aoleu, e blocat. Plasticul, observați, este gol pe dinăuntru. Da, el e foarte ușor, chiar e foarte ușor ca și cub, dar mișcarea lui este, cum se zice, groaznică, groaznică. Oricum, s-ar putea, dacă vreți și voi, să fac într-un video viitor rezolvare pe un cub de 1 leu versus rezolvare pe un cub de 45 până la cel de 285. În video ăsta doar le prezint să vedem cum se mișcă fiecare și care e calitatea lor. Oricum, v-ați convins de el, dar abia să rotește. Uitați, înăuntru piesele zgoale pe aici, dar nu ar fi asta o problemă. Sunt și cuburi profesionale care au plastic gol pe dinăuntru, dar na, ăsta e un cub de 1 leu. Haideți să-l punem deoparte. Îl lăsăm acolo și haideți să iau pe acesta de 45 de lei, pe care îl găsiți pe Genius.ro, ca și celelalte 3. Astea 3 sunt cuburi profesionale de concurs. El vine într-o cutie simplă, dar el e 45 de lei și hai să vedem dacă face bani. Așa. Are și aici o chestie de explicații și așa, dar astea de obicei nu ajută mai la nimic, sunt doar așa de formă. Nimeni, când vrea să învețe un cub, să rezolve un cub Rubik, nu învață după așa ceva. Toți învață după internet. Și voi care vă uitați la video acesta, dacă vreți să învățați, căutați pe YouTube cea mai simplă metodă pentru cubul Rubik și găsiți videourile mele. 7 videouri, metoda este gratis, într-o oră și ceva, n-aveți ce face, învățați să rezolvați cubul. Și puteți să exersați, să deveniți din ce în ce mai rapizi. Așa, acesta este cubul, observați. Și acesta are plasticul colorat, cum v-am zis, dar acesta este toată piesa colorată. Da, are aici logo-ul de la firma Yuxin, așa se numește acest cub, Yuxin Little Magic. Firma Yuxin e renumită pentru cuburi de viteză și hai să vedem cum se rotește acesta. Altă viață, altă viață, uitați cum zboară. Ia uitați. Ia uitați. Zboară, zboară. Să nu ziceți că pe celălalt n-am încercat să fac așa ceva. Am încercat, adică n-am rotit în prima doar așa. Am încercat cu degetul, dar îmi rupeam degetul pe el. Altă viață, uitați, zboară. Taie și colțurile. Când taie colțurile înseamnă că dacă dezaliniezi straturile și rotești stratul din lateral, acesta ar trebui să se alinieze singur. Observați? Uitați. Țin de aici cu 2 degete și când dau așa, stratul ăsta la un cub normal s-ar bloca, n-ar merge să rotești. Dar la astea profesionale, uitați. Uitați cum se aliniază singure, vedeți? Aceasta înseamnă să taie colțurile. Și dacă îl slăbiți un pic, poți să tai până la 45 de grade. 45 de grade este maximum în care poți să tai. Că pomul, dacă e peste 45, trebuie să tai în partea cealaltă. Observați? Și nici măcar nu e slăbit sau ceva cubul ăsta. Și tai colțurile la 45 de grade. Vedeți? 45 de grade. Așa, și când rotez de stratul ăsta, se îndreaptă singur. Vedeți ce frumos, ce finuț? Și e doar 45 de lei un cub din acesta. Deci nu vă trebuie o groază de bani ca să vă apucați de speed cubing sau așa. Să ziceți, domnule, îmi trebuie cub de 285 de lei ca să fac repede. Nu e adevărat. Ăsta de 45 de lei zboară. Deci, așa. Bineînțeles că acesta are tensiuni reglabile. Așa, uitați. Se desfac centrele și are un șurub în mijloc. Și puteți să strângeți. Stați așa să vedem. Da, puteți să strângeți șurubul și să fie mai strâns cubul dacă vi se pare că este prea slăbit. Dar el oricum vine perfect în cutie și în general
îndemn pe toți cei care cumpără cuburi de pe Genius.ro să nu umble la șuruburi, că ele vin destul de reglate din fabrică și eu oricum nu umblu la ele înainte și de fiecare dată când am luat cât un cub, de exemplu pe acestea să le testez, ele mereu mi s-au părut perfecte, deci perfecte pentru a fi folosite. Așa sunt în ziua de azi, cuburile deja sunt foarte rapide. Pe vremuri, da, dacă luai un cub de 40 de lei sau unul de 130, simțeai o diferență mare. Pe când în ziua de azi, pentru un începător, chiar nu simte diferența. Cubul ăsta zboară și celelalte la fel. Nici nu, cum să zice, un începător nu ar simți diferența între unul acesta de 45 și unul de 90, să zicem. Sau foarte puțin. Așa. Oricum, cam asta e cubul. V-am arătat, uitați, plastic colorat, piesele sunt făcute separat din plastic colorat diferit, ceea ce îi oferă cum să zice, nu se dezlipesc culorile în timp, observați? N-are cum să dezlipească sau să decoloreze, ceea ce e super tare. Mie îmi plac astea culori, dar și cele pe negru îmi plac, pentru că pe acelea m-am obișnuit, adică cu plasticul negru și cu țipil de lipide. Chiar dacă se mai dezlipesc în timp sau așa după un an de folosire, țin destul și mie îmi plac foarte mult acele cuburi, îmi place senzația aceea. Ok, hai să-l punem deoparte. Acesta este cutia lui, o punem, nu știu, hai să le punem așa aici, să le vedeți cât de cât în cadru. Da, asta e cubul de 45, asta e cubul de 1 leu și hai să luăm cubul de 95 de lei. Yulong Magnetic se numește, Yulong V2. Așa, modelul Yulong l-am folosit la România au talent în finală și chiar și în semifinală. De fapt nu, în toate rundele l-am folosit cubul Yulong și acesta e Yulong V2, deci varianta îmbunătățită. Că acum 5 ani vă dați seama, am mai scos și alte de-astea. El vine la fel într-o cutie simplă. Hai să vedem. Așa. Are o țiplă protectoare. Așa, dar asta nu știu, mă încurcă. De obicei prefer să vină fără nicio țiplă, că oricum ele nu se strică sau ceva în cutii. Nici nu se zgârie, nici sunt super rezistente. Dar pentru un aspect frumos, producătorii le pun și cât o țiplă din acesta. E la 95 de lei, ce te aștepți? Să aibă și o țiplă în plus față de celălalt. Așa, uitați, și el are un pamflet din acesta, o broșură sau cum se numește. Așa, haideți să o punem deoparte aici. Și hai să vedem. Și acesta este color, model color, vedeți, cu plasticul direct colorat, asta înseamnă. Dar acesta este și magnetic, adică în piesele lui, uitați aici, nu se observă, dar în piese pe dinăuntru, pe mijloc, are niște magneți. Și aici, și aici, și aici. Și acești magneți oferă o stabilitate în plus în timpul rezolvării. Și anume, când rotești de cub, straturile se aliniază un pic mai ușor. Ia să vedeți, nu știu dacă se observă pe cameră. Cum să zicem, obții o rezistență când pleci stratul după loc, dar pe urmă el obții o stabilitate la viteză mare. Uitați, stați să vedeți. Dacă eu împing încet de el, să vedeți că el se aliniază singur. Stați așa. Stați așa. Da, nu știu dacă se observă. Nu se observă. Da, uitați. Așa se observă cel mai bine. Uitați. Deci dacă vreau să rotez de el e o rezistență mică. Și cum am trecut de el, gata. Ați văzut cum pleacă după loc. Ați înțeles? Și uitați. Zboară, ce să zic. E nemaipomenit. Ăsta e cubul meu personal, adică nu ăsta. Modelul ăsta, Yulong V2 Magnetic, la 95 de lei. Pe acesta îl folosesc. Nu folosesc de la 285, că se mișcă, nu știu, prea repede pentru mine. Dar cine s-a obișnuit pe de-alea poate să continue pe acelea. Dar mie îmi place asta. Am zis, bă, nici să nu dau prea mulți bani pe un cub, dar nici să fie cel mai ieftin. Să fie așa, între. Și ăsta e, deci, nemaipomenit. Bineînțeles că și ăsta taie colțurile la 45 de grade, dar să vedem că nu l-am slăbit, da? Ar trebui să taie, să vedem. Da, bineînțeles, uitați. 45 de grade, vedeți? Pac. Deci fac așa și uitați. Hop, cum sare. Sare piesa frumos. Și ăsta e mult mai stabil, da, e mult mai stabil din cauza la magneți, datorită. Asta trebuie să facă focus. Datorită magneților, el se mișcă mult mai bine. Ia să vedem. Full speed, ia încă o dată. Bum, ca lumea. Ca lumea. Deci ce pot să zic, este nemaipomenit și acesta are centre reglabile. De aici încolo toate cuburile au centre reglabile. Observați. Cu șurub, cu tot ce trebuie. 95 de lei acesta. Hai să-l punem aici să-l vedeți un pic în cadru. Și acum vine, cum să zice, vine nebunia. Vine cubul de 285 de lei. E considerat între cele mai bune cuburi din lume care există în momentul actual. E probabil unul dintre cele mai scumpe cuburi care există. Poate mai altul la 295 sau ceva, dar la un preț mult mai mare, dată nu există. Ăsta e între cele mai scumpe cuburi din lume care există în momentul de față. Și vine într-o cutie premium, bineînțeles. Parcă primesc un iPhone, nu un cub, când am așa ceva. Și ia, hai să-l desfacem. Uitați, frumos.
Să punem capacul acolo. Vine, să vedeți acum ce e aici. Eu l-am mai prezentat cubul ăsta pe canalul meu, e un video se numește cel mai bun cub Rubik din lume sau cel mai scump. Nu, cel mai bun cred. Oricum, e nebunie. Stați așa. Are, da, cutia e goală acum. Așa, hai să o punem aici să țineți minte cam cum arată. Și vine cu o cartelă, nu știu, o cartelă pe care poți să scanezi și să intri pe site-ul lor de la firma GAN. Așa. Și cartelă ca lumea asta, adică chiar arată premium, așa. Dar nu știu ce poți face cu ea. Poți să scanezi astea și să primești pe Instagram ceva, nu știu exact. Sau, în fine, doar firma lor promoțional, așa. Ăsta e cubul, vine într-o dita mai cutie aici. Stați să văd cum se desface, să nu spar cutia. Așa, frumos. Uitați cubul. Uitați, detaliu aici, vedeți? El vine într-o cutie de asta de plastic, dar ei au pus aici o chestie de asta, nu știu dacă se observă, e de cauciuc asta. Gen, ca să stea cubul, când îl puneți aici, să nu se lovească în timpul transportului sau ceva, să bălângă aici, să se lovească de margini, să-și strice colțurile, nu. Colțul ăsta, uitați, colțul de la cub să stea pe cauciuc și astfel îl ține fix în cutie. Când închideți cutia, el stă, vedeți, se mișcă doar foarte puțin aici. În rest, ca să nu se lovească aici, că dacă ar fi fost loc liber, s-ar fi lovit și poate s-ar fi stricat. Deci e super gândită treaba. Atenția la detalii, la un preț ca acesta, ce poți să te aștepți. Cubul acesta este, vedeți, acesta este pe negru cu abțipil de lipite. Nu înseamnă că e mai prost sau că e mai bun. Unora le place pe negru, unora le place direct color. V-am zis, avantajul la acel color este că nu se dezlipesc culorile, dar se mai observă mici zgârieturi pe plastic. Pe când la acesta nu se observă acele zgârieturi, dar culorile se dezlipesc într-un an, doi, dacă îl folosiți și cu unghiile netăiate sau așa și mai zgâriați, se mai dezlipesc. Dar mie îmi place să știți și pe negru, pentru că văd culorile mai bine și așa m-am obișnuit. Când m-am apucat eu de cub în 2010, nu erau cuburi din acestea color. Stați un pic. Nu erau cuburi din acestea colori, erau din acestea cu negru și parcă văd culorile un pic mai bine pe acesta, deși și pe acel color mă descurc foarte bine. Pe acela îl folosesc eu. Oricum, el e, ce pot să zic, zboară, e magnetic, deci nu mai e dubiu că n-ar fi magnetic. Are magneți aici, dar ce putem să observăm aici, că eu știu modelul ăsta, că vi l-am mai prezentat pe canal. Magneții sunt la vedere, îi vedeți? Magneții, exact ce v-am zis. Magneți în colțuri, magneți în muchii. Ei când se pun unul peste altul aici, uitați. Hop! Ați văzut că sare singur stratul un pic. Hop! Ați văzut cum a sărit? Pentru că să atrage magnetul acesta cu magnetul acesta. Chestia este că, de ce sunt magneții la vedere? Pentru că, stați așa să vedeți, deci e ca lumea rău de tot ăsta. Aici, în cutia asta, ce poate să fie aici? Ce credeți voi că poate să fie? Magnez de schimb. Da, ați auzit bine, magnez de schimb. Gen, uitați aici. Aici are 3 seturi de tensiuni. Pentru că acesta nu are doar un șurub central cu care rotești, cum se zice, rotești șurubul și îl strângi tu cum crezi. Nu, aici e și mai... Aoleo, stați așa că nu pot să scot centru. Ah, unghia mea. Stați așa. Gata. Așa, observați? Aici nu mai are șurub. Are niște piulițe, observați, asta e piulița verde. Și mai are 3 culori de piulițe, galbene, roșii și albastre. Sau ce este? Albastre, da. Fiecare dintre aceste piulițe se pun aici. Și dacă le strângeți până când fierul acesta nu mai iese de acolo, ele sunt diferite tensiuni. Așa puteți să vedeți, să aveți toate fețele la aceeași tensiune și fiecare piuliță, fiecare culoare a piuliței strânge la o altă tensiune. Deci dacă vreți tensiunea pe galben, scoateți toate astea, le puneți pe alea galbene până la maxim aici, până trece fierul un pic în afară și aveți aceeași tensiune. La fel. Și fiecare dintre aceste piulițe strânge la o altă tensiune. Nu mai știu exact care e. Galbenul parcă strânge mai ușor, albastru mai rău, nu știu exact. Oricum aveți aici și dita mai pamfletul aici, ce e hartă, ziceți că e asta. Uitați câta, aoleo. Deci, câte straturi are asta. E dita mai harta. Uitați cât este. Dumnezeule, ce e aici cu metodă de rezolvare, dar oricum, v-am zis, dacă vreți să învățați, nu vă obosiți să învățați după chestii de-astea. Învățați după site sau după canal de la mine. Așa, oricum, asta o punem deoparte. Avem aici și un pamflet care nu știu exact ce e. Ah, da, explică, uitați, explică tensiunea șuruburilor ălora colorate. Cel mai slab este acesta și cel mai puternic e galbenul. Deci cred că am nimerit bine. Galbenul e cel mai tare. Dacă vreți să fie cubul mai strâns, să nu flencăre așa, uitați ce slab e acum. Băgați pe alea galbene și aia e. Și aveți aici și o cheiță în mijloc. Vedeți cheița asta? Cu asta se desfac șuruburile astea. Nu e cu orice cheiță. Chestia asta de plastic, vedeți? Și e ca un nimbus așa. Ok, hai să punem și pe asta deoparte. Și mai avem pe lângă
trei tipuri de tensiuni pentru cub, care arată cât de strâns este cubul. Avem, stați să pun și ăsta la loc, avem magnez de schimb. Ce înseamnă magnez de schimb? El deja are magneți în el, dar, stați așa să vedeți, bineînțeles că centrul se bagă mai greu la loc, pentru că are o cătare specială ca să nu sară în timpul rezolvării. Stați așa. Ok. Ok, a intrat. Așa. De ce are magnez de schimb și de ce au și aceștia culorile lor? Hai să punem deoparte și astea, piulițele astea, sau ce sunt. Pentru că și aceștia sunt magnezi de diferite intensități. Galbenul cred că e cel mai puternic, verdele un pic mai slab, iar ăștia sunt fără magneți. Deci dacă vreți cubul, bă, nu-mi place cubul ăsta, am dat 285 de lei pe el, dar vreau să fie nemagnetic. Ce Dumnezeu? Păi simplu, scoateți magneții. Ia să vă arăt eu. Stați așa, că am aici un pix și vă arăt cum să scot magneții. Frumos, să vedeți. Deci ei se pot scoate ori cu pixul, vedeți, dacă vreți să-i scoateți de tot. Împingeți, faceți loc și pe partea asta ca să iasă și îl împingeți după o parte. Ia să vedeți. Ia stați așa. Poc! Și a ieșit magnetul, vedeți? Și acesta așa arată magnetul. Stați așa să vedeți. De fapt, e cam greu să-l scot aici, să știți. Dar, nu, gata, iese. Așa, gata. Uitați magnetul, vedeți? Deci e ca lumea rău de tot. Nu știu dacă se vede, oricum nici are doar în capete, observați, doar în capete are magneți, sus și jos. Și acum el se poate băga la loc. Dar oricum v-am zis, dacă vreți fără magneți, nu trebuie neapărat să-i scoateți pe ăștia, ci pur și simplu desfaceți chestia asta. Hai să vedem cum se desface, în partea asta, ok. Nu prea am unghie să apuc aici. Gata, așa, încet. Uitați aici câți magneți, două rânduri de magneți, pentru că trebuie schimbate toate piesele. Și nu știu exact că sunt 12 magneți trebuie schimbați. Uitați ce frumos arată. Deci ce nebunie. Ce e asta? Uitați cum arată, ce șmecher. Așa. Și stați să-i pun la loc aici, frumos. De exemplu, vreți fără magneți? Luați pe ăștia albi, luați de aici, pac, scoatem, cum îi zice? Scoatem magnetul de aici. Stați așa. Stați să văd cum îl scot de aici. Da, este cam greu să știți. Aha, gata. În sus trebuia să trag de el. Ok. Greșeala mea. Pun la loc frumos. Aveți magnetul. De fapt, uitați că nu are magnet. Vreți să-i puneți fără magneți? Împingeți cu ăsta pe celălalt afară. Simplu. Faceți loc aici. Ăștia din colțuri nu se scot. Deci ăștia din colțuri rămân. Dar dacă scoateți pe ăștia din muchii, atunci ăștia din colțuri sunt fix și ăștia nu pot fi schimbați. Ăștia din muchii, 12 muchii, de-aia aveți și 12 magneți aici de schimb. Dar dacă îi scoateți pe ăștia din muchii, gen cubul devine nemagnetic, pentru că colțul nu mai atinge de niciun magnet. Și așa și aici, nici colțul nu mai atinge de niciun magnet, rămân doar colțurile magnetice care nu se influențează unul pe altul. Și pur și simplu, împingeți magnetul de aici, cu puțină forță, stați așa, mi-alunecă mâna, hop, și gata, l-am schimbat. A intrat ăsta și a ieșit ăsta la altul. Uitați cât de tare. Deci magnezi de schimb. Dacă vreți diferite intensități ale magneților, dacă vreți magneții să fie mai slabi sau mai puternici. Hai să-l schimbăm la loc să vedem. Pac. Uitați. Stați așa. Și gata. L-am pus la loc. Ca lumea rău de tot. Așa, magneții pur și simplu de sus în jos. Aici să pun. Și aia e. Oricum. Ăsta e cubul. Bineînțeles că și ăsta taie la 45 de grade. Nu mai ne complicăm acum cu detalii. Uitați. Pac, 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 pac. Vedeți? Ia stați așa. E un pic cam strâns, să știți. Dacă îl strângeți, nu mai tai chiar la 45. Dar mie chiar nu-mi place să tai la 45, pentru că îmi fuge din mână. Dar îmi fuge cubul din mână și nu pot controla. Mie îmi place să fiu un pic mai strâns, să taie cam așa, pe la 30, cam așa. Înțelegeți? Așa taie ușor de tot. Da, uitați, 45 de grade. Hop. Hop. Deci taie de... Zici ce e aia? Rupe. E ca lumea rău de tot. Oricum, Cam astea sunt cuburile, cele 4 cuburi, cele 4 prețuri de cuburi. Cub de 1 leu, cub de 45 de lei, care mie îmi place foarte mult și e super pentru începători. Cub de 95 de lei, pe care îl folosesc și eu, modelul acesta, și cub de 285 de lei, care e un OZN, bineînțeles, cu magnezi de schimb de diferite intensități, cu piulițe de schimb de diferite intensități, cu tot ce vreți. Și ziceți că primiți un iPhone în loc de un cub. Oricum, cam atât pentru video de astăzi. Aveți link în descriere către toate acestea 3 modele, către genius.ro.
și de cel 45 și cel de 95 și cel de 285. Puteți să le comandați de acolo dacă doriți. Acesta l-am luat în piață, n-am de unde să vi-l dau și pe acesta. De acesta le găsiți, model din acesta găsiți și în piață. Și da, cam atât pentru video de astăzi. Vă mulțumesc pentru vizionare, vă doresc o zi frumoasă și să ne vedem cu bine la video următor, duminică la ora 7, ca de obicei. Toate cele bune și numai bine. Și aici se vede un pic, cum îi zice, felinarul cu care luminez ecranul. De-aia se vede aici ceva. Uitați, gata, nu se mai vede. Ok, toate cele bune, pa, pa!